Volumul Convorbiri despre isihasm și mistici metafizice, autorii Adrian Olteanu și Neofite Romonahul, este disponibil gratuit pe site-ul chipuliconic.ro. În numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh, în volumul 1 din cartea Arhimandritului Heruvim, intitulată Părinți duhovnicești contemporani de la Atos, autorul relatează următoarea întâmplare. Monahul atonit Ghelasie din mănăstirea Grigoriu, originar din Laconia, avea ascultarea de chelar, adică cel care se ocupă de proviziile de alimente, în casa mănăstirii de la Caries, capitala Sfântului Munte, locuind acolo împreună cu reprezentantul ei. Într-o zi de iarnă, era luna februarie, s-a ivit o problemă urgentă și era absolut necesar ca părintele Ghelasie să ia legătura cu mănăstirea. Pe vremea aceea nu existau telefoane sau alte mijloace de comunicare. De aceea trebuia ca cineva să meargă pe jos la mănăstire, în ciuda vremii capricioase. Gheronda Ghelasie l-a chemat pe ucenicul său, monahul Isaac, și l-a trimis la mănăstire cu câteva scrisori. Acesta a pus metanie și a luat toiagul și geanta de poștaș și a pornit. Drumul peste munte de la Caries la mănăstirea Dionisiu oferă o minunată panoramă. Cărarea trece prin vegetație sălbatică și păduri de castani înalți și deși. De regulă, călătoria durează 5 ore pentru cel obișnuit cu astfel de drumuri. Bunul ucenic a pornit de bunăvoie la ascultarea sa, deși cerul se întuneca și vedea limpede amenințarea unei furtuni de zăpadă, una dintre furtunile care biciuia adeseori în trecut muntele Atos. În aproximativ 15 minute a ajuns la cruce, în vârful muntelui. De îndată a luat-o pe cărarea care duce de la creasta muntelui la drumul către mănăstirea Dionisiu. Acolo s-a întâlnit cu dușmanul său, zăpada. Plecase de la Caries pe la ora 2 după amiază. La ora 3 a ajuns la hotarul mănăstirii Simonus Petras, la izvorul rece numit Buzdum. Până aici a putut distinge cărarea. Acum însă totul era acoperit de zăpadă. Se străduia din răsputeri să găsească drumul. Chemând dulcele nume al lui Iisus, a continuat să meargă până ce n-a mai putut să-și miște picioarele prin zăpadă. Furtuna se dezlănțuise cu putere, iar zăpada viscolită îl izbea din toate părțile. Neputând să înainteze, a rămas nemișcat. A încercat să facă câțiva pași, dar a fost în zadar. N-a făcut decât să se afunde și mai mult în nămeții de zăpadă. Drumul nu mai putea fi recunoscut, frigul se întețise, zăpada ce cădea din abundență continua să crească în jurul lui. Nu mai putea nădăjdui într-un ajutor omenesc sau în vreun adăpost. Timpul trecea și se lăsa întunericul. Nicăieri nicio salvare. Încetul cu încetul zăpada l-acoperea cu totul și asta putea fi ultima lui noapte. Când orice speranță părea pierdută, părintele Isaac și-a ridicat mâinile și ochii și cu credință fierbinte și neîndoielnică a strigat: O, Doamne Iisuse Hristoase Dumnezeule, pentru rugăciunile bătrânului meu, scapă-mă în ceasul acesta. Sfinte înainte mergătorile și botezătorile, dă-mi să ajung la mănăstire sănătos. Sfântul Ioan Botezătorul este nu doar protectorul monahilor și asceților, ci și hramul mănăstirii Dionisiu, unde voia să ajungă. Nu știu dacă și-a amintit cuvintele similare din Pateric pe care Ava Munii Triotul îl învățase pe un ucenic să le rostească la vreme de pericol, cert este însă că el le-a rostit. Și iată cuvintele Domnului rostite prin gura profetului Isaia s-au împlinit: Eu sunt deja lângă tine când vorbești. În acel moment o putere invizibilă l-a înșfăcat și într-o clipire de ochi l-a depus în fața mănăstirii Dionisiu, în fața altarului de lângă poartă. Era aproximativ ora 4:30 după amiaza. Călugării din mănăstire tocmai se ridicaseră de la masă. Portarul se pregătea să închidă poarta mănăstirii după obicei la vecernie și, văzându-l pe părintele Isaac în fața lui, s-a speriat. De unde ai venit, Ava? Cum ai reușit să ajungi prin furtuna aceasta? S-a mirat el. Nedumerirea portarului a crescut când, căutând urme de pași pe poteca dinspre Caries, n-a văzut nimic și a împărtășit surprinderea lui și celorlalți monahi. Toți l-au întrebat ce s-a întâmplat. Părintele Isaac
nedorind însă să vădească minunea, le-a dat doar câteva explicații superficiale. Cu ajutorul Sfântului Înainte Mergător, protectorul acestei sfinte mănăstiri, a spus el, arătând spre icoana lui, mi-am îndeplinit cu bine ascultarea. După câtva timp, întâmplarea minunată cu transportarea aeriană a părintelui Isaac a fost descoperită spre slavă lui Dumnezeu de părintele său duhovnicesc, căruia Ava Isaac i-a mărturisit totul întocmai. Isaac, vedeți, era un ascet râvnitor, un iubitor de ascultare, de nevoință, astfel că protectorul asceților îi venise prompt în ajutor. La o dumnezeiască liturghie, în ziua praznicului schimbării la fața Mântuitorului, cu multă străpungere de inimă, cuviosul părinte Gheorghe Carzlidis, el însuși un încercat ascet din secolul 20, le-a destăinuit în cele din urmă celor din biserică. I-am avut astăzi la Sfânta Liturghie musafiri pe Sfântul Nicolae și pe Sfântul Ioan Botezătorul. Aspru împreună liturghisitor e înainte mergătorul, a spus el. Într-adevăr, când l-a tămâiat, se vedea că îi tremura mâna. Vă amintiți întâmplarea aceea din Rusia cu clătitele? O femeie bătrână, tunsă monahie în taină, locuia de una singură și trăia foarte modest din mica ei pensie, într-un oraș din Rusia. A sosit săptămâna albă, care precede postul mare. Nu avea însă nici mijloace și nici putere să-și pregătească o masă sărbătorească înainte de postul cel mare. Bătrâna își dorea mult de tot să mănânce niște clătite. A hotărât să ceară Sfântului Ioan, înainte mergătorul, apărătorul călugărilor, să o mângâie într-o această neputință. A început să se roage și să ceară: Părinte Ioane, trimitem clătite pentru săptămâna albă. Într-o simplitate a inimii, femeia bătrână călugăriță le-a rugat îndelung pe Sfântul Ioan Botezătorul pentru clătite. Însă, ațipind ea, l-a văzut pe Sfântul Ioan înainte mergătorul cu aripi la spate, așa cum îl vedem și unele icoane. Sfântul Ioan Botezătorul, întâi stătătorul vieții călugărești, a privit-o aspru pe bătrână și a zis: Maică, de ce mă rogi pentru clătite? Eu sunt monah și postitor, eu nici măcar nu știu ce sunt acestea. N-am gustat vreodată în viața mea clătitele. Roagă-l pe Sfântul Nicolae, că el vă răsfață pe toți, el te va mângâia. Spunând aceasta, s-a făcut nevăzut. Trezindu-se măicuța, a mers către icoana Sfântului Nicolae și a grăit: Sfinte, plăcutule lui Dumnezeu, trimitem niște clătite. În acel moment cineva a sunat la ușă. Vecina a făcuse clătite și a venit și a adus și maicii celei bătrâne. Astfel a mângâiat-o Sfântul Nicolae pe acea monahie bătrână. Poate faptul că Sfântului Gheorghe Carzlidis i s-au arătat atât Sfântul Nicolae cât și Sfântul Ioan Botezătorul, l-am putea interpreta astfel: trebuie să fim aspri cu noi înșine și îngăduitori cu ceilalți. Iată și o relatare a Sfântului Paisia Ghioritu, prefațată de o constatare a sa. Odinioară, cu ce jertfă își păstrau fetele curăția lor. Îmi aduc aminte că în timpul războiului, e vorba de război civil din Grecia, niște țărani împreună cu animalele lor fuseseră blocați de zăpadă pe o înălțime în timp ce lucrau. Bărbații au făcut niște adăposturi din crengi sub brazii încărcați de zăpadă ca să se apere de frig, iar femeile au fost adăpostite de consăteni într-un loc mai călduros. O tânără și o bătrână, care erau dintr-un sat îndepărtat, au fost nevoite să intre și ele într-unul dintre cele adăposturi de sub brad făcute de bărbați. Din păcate însă, există unii oameni necredincioși și răi care nu sunt mișcați sufletește nici măcar la astfel de vremuri, de restriște. Nu-i doare pentru cei de alături care sunt răniți sau mor, ci atunci când află prilej doresc chiar să și păcătuiască, deoarece se tem ca nu cumva să fie uciși și să nu mai apuce să se desfăteze, în timp ce ar trebui să se căiască, să-și plângă păcatele, cel puțin în ceasul primejdiei. Unul dintre aceștia, care în timp de război, așa cum am spus, nu se gândește decât să păcătuiască, nu să se pocăiască, o necăja atât de mult pe acea fată, încât ea a fost nevoită să plece.
A preferat să înghețe de frig, chiar și să moară afară în frig, decât să-și piardă cinstea. Sărmana bătrână, văzând că fata a plecat, a mers și ea pe urmele ei și a aflat o cale de jumătate de oră mai jos, sub o streașină mică a unei bisericuțe, a Sfântului Ioan Botezătorul. Bisericuța avea acest hram. Cinstitul înainte mergător s-a milostivit de tânăra cea curată și a povățuit-o la biserica lui, pe care fata nu știa, nu avea habar că există acea bisericuță. Dar ce a făcut cinstitul înainte mergător în continuare? S-a arătat unui militar în somn și i-a spus să meargă la bisericuța sa cât mai repede. Militarul acela, cred că ați ghicit, era Sfântul Paisie Aghioritu. Că tocmai în perioada aceea își făcea serviciu militar. Deci lui s-a arătat în vis Sfântul Ioan Botezătorul și i-a cerut să meargă cât mai repede la bisericuța lui. Atunci militarul s-a sculat și a pornit noaptea prin zăpadă spre bisericuță, că știa unde se află. Dar acolo ce să vadă? O bătrână și o tânără cu picioarele în zăpadă până la genunchi, învinețite și înlemnite de frig. Militarul a deschis îndată bisericuța, au intrat înăuntru și și-au revenit oarecum. Militarul n-a avut nimic să le dăruiască, decât numai un fular și câte o mănușă la fiecare, cu care le-a pus să-și încălzească mâinile. Apoi ele au povestit de ispita ce au înfruntat-o. Bine, dar cum ai hotărât să pleci noaptea prin zăpadă și încă spre un loc necunoscut? A întrebat-o militarul. Eu numai aceasta puteam să fac, dar am crezut că Hristos să mă ajute, a răspuns fata. Atunci militarul le-a spus dintr-o dată, nu ca să le mângâie, ci pentru că îl durea pentru ele. Gata, vi s-au terminat suferințele, mâine veți fi la casele voastre. Dumnezeu îi descoperise ce se va întâmpla. S-au bucurat mult de cuvintele lui, care le-au mai încălzit oarecum. Și, într-adevăr, compania de transporturi montane a deschis drumul, iar a doua zi dimineață mașinile de transport militare au fost acolo și astfel sărmanele au mers la casele lor. Astfel de tinere, îmbrăcate cu harul dumnezeiesc, nu cele dezbrăcate de harul dumnezeiesc și de haine, trebuie admirate și lăudate. După aceea, dobitocul acela, iată cum l-a numit Sfântul Paisie pe săracul acela, care era dominat doar de instincte animalice, după aceea, dobitocul acela, acel om care era mai rău decât un animal, Dumnezeu să mă ierte, a mers, și vedeți ce ispită, a mers și a raportat comandantului că militarul cutare, adică starețul Paisie, a spart ușa bisericuței și a băgat înăuntru animale de transport, adică catâri. Deci, vedeți, animalul era el. Sfântul Paisie n-a spart ușa că avea cheia și înăuntru a băgat pe acele sărmane femei. Da, dar acela, iată, sub ispita vrăjmașului, cumva ca să-l ardă vrăjmașul pe starețul Paisie că a făcut această faptă bună, acela a mers și a făcut un raport mincinos. Dar comandantul i-a spus, nu cred că acela să fi făcut așa ceva, îl cunoștea pe militarul Paisie. În cele din urmă, ticălosul acela a ajuns la închisoare, deși deja se afla în închisoarea patimii sale. Așadar, Sfântul Ioan Botezătorul îi ajută pe cei care se străduie să trăiască duhovnicește, curat. Însă, vai de ce aflați la polul opus care sfidează cele sfinte. Un om necredincios, un păgân, a fript un purcel tocmai de ziua nașterii Sfântului Ioan Botezătorul, adică pe 24 iunie, și apoi n-a vrut să-l mănânce acasă, ci și-a luat familia și a plecat cu barca pe Drina, pe râul Drina, pentru a se scălda și a mânca friptură și astfel aș bate joc de Sfântul Ioan, care nici pâine n-a văzut, nici vreo altă mâncare gătită timp de 30 de ani de-a lungul viețuirii sale petrecute în pustie. Însă acela nu și-a putut duce la capăt planul, căci s-a răsturnat barca și s-au necat cu toții în șerpuitoarea Drina. În fond, acesta este un praznic cu cruce roșie al Marelui Ioan, iar nu o sărbătoare națională profană pentru a chefui, ci e pentru rugăciune și post. Fiindcă atunci este postul Sfinților Apostoli, tot timpul sărbătoarea aceasta cade în postul Sfinților Apostoli, dacă acesta nu e foarte, foarte scurt,
care, ca și Sfântul Ioan, au avut de pătimit din pricina păgânilor pentru numele Domnului Iisus Hristos și pentru credința cea adevărată. În Serbia, un om nelegiuit din zilele noastre a prăjit purcelul și a plecat la câmp în ziua prăznuirii Sfântului Ioan Botezătorul pentru a lucra împreună cu familia. Nu-i păsa că este postul Sfinților Apostoli și că e mare praznic al nașterii Sfântului Ioan și că e însemnat cu cruce roșie. Nu l-a interesat nici câtuși de puțin aceasta ce a muncit și a mâncat cele ce gătise. Dar iată că într-o zi, vrăjmașul diavolului a dat în gând, l-a îndemnat să meargă să-și hrănească porcii. Tot vrăjmașul a intrat și în porci, ca și în aceea din Evanghelii, și o scroafă mare a sărit la gospodarul cel rău și l-a sfâșiat în bucăți. Cei ai case nici n-au știut aceasta, nici n-au presimțit, ei stăteau liniștiți în casă, dăduseră drumul la radio și se veseleau, iar gospodarul zăcea în cocina porcilor pe jumătate mâncat. După mai mult timp când l-au găsit, era mult prea târziu. Un proverb arată că Dumnezeu nu plătește în fiecare sâmbătă, dar totuși câteodată ne mai trimite câte o factură. Despre Sfântul Nifon al II-lea, care a urcat de 2 ori pe tronul patriarhal al Constantinopolului, între 1486 și 1489, respectiv între 1497 și 1498, se cunoaște că după cea de-a doua perioadă petrecută ca patriarh, a primit să păstorească norodul din țara românească, la cererea lui Radu Vodă. Însă acolo a avut parte de o mare ispită, din pricina faptului că un apropiat al domnitorului își lăsase nevasta și trăia cu o femeie de acolo. Iar Sfântul n-a putut suporta această decădere morală. Vedeți cum Sfântul Ioan Botezătorul i-a spus Irodiadei: nu ți se cuvine să-l ai pe el de bărbat. Și cum i-a spus lui Irod, nu ți se cuvine să ai de femeie pe aceasta care era de fapt femeia fratelui tău. Tot la fel și Sfântul Nifon i-a spus în fața acestui lucru acestui boier foarte influent. Și de aici s-a iscat o ispită foarte, foarte mare. De aceea Sfântul Nifon a hotărât să părăsească scaunul de mitropolit al țării românești și neștiut de nimeni s-a întors în muntele Athos la Sfânta Mănăstire Dionisiu, unde în trecut fusese tuns monah și unde cum deja așa, monah. Purta o haină sărăcăcioasă, cu smerenie multă, s-a prezentat la stare ca un novice, ca unul care vrea să intre în viața de mănăstire, cerând să fie primit în obște și pretinzând că se numește Nicolae. Conform înduielii mănăstirii, ca novice, trebuia să slujești timp de 3 ani ca grăjdar, îngrijindu-te de asinii mănăstirii. Fostul patriarh de Constantinopol a primit cu bunăvoie ascultarea pe care a început-o de îndată. Însă nu după mult timp, protectorul Sfintei Mănăstiri Dionisiu, Sfântul Ioan înainte mergătorul, îi se arătă în vis egumenului și îl întrebă cu asprime în glas: până când vei mai ține la grajduri un patriarh? Până când va sluji unor viețuitoare necugetătoare, cel care a izbăvit mii de suflete cugetătoare, prin învățătura sa, ridică-te, adună-i pe toți frații și du-te să-l întâmpine așa cum se cuvine unuia de rangul său. Înspăimântat egumenul îl întrebă despre cine vorbește. Atunci Sfântul Ioan Botezătorul îi răspunse: despre Nifon, care se află la voi, viețuind sub numele de Nicolae. Ajungă-i atâta umilință de care înșiși îngerii s-au minunat. Îndată ce se trezi, egumenul adună toată obștea și cu torțe și lumânări îl întâmpinară pe Sfântul Nifon, pe când venea de la munte cu asini încărcați cu lemne de foc. I-au dat cinstea cuvenită unui patriarh. Și chiar în locul unde îl întâmpinaseră, mai apoi au ridicat un mic monument, un loc de închinăciună, dovada deplinei umilințe pe care a arătat-o Sfântul Nifon. Sfântul Nifon a fost și el un ascet. Vedeți, nu și-a pierdut forma de ascet, nici după ce a stat în scaunul de patriarh și mitropolit atâția ani. S-a silit mereu spre nevoință, n-a devenit comod, n-a zis: uite, acum sunt bătrân, nu mai fac nicio nevoință,
nici după ce a lăsat scaunele acestea, nu s-a îndulcit cu un astfel de gând. De aceea nici Sfântul Ioan Botezătorul nu l-a uitat, așa cum nu i-a uitat nici pe cei despre care ne-a fost vorbirea mai sus și nici pe cei care vor continua să meargă pe calea asceților. Amin. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh. Amin.